Seri magice de sărbătoare pline de emoție datorită Centrului de Cultură și Artă al județului Hunedoara, care aduce cele mai frumoase colinde și obiceiuri de Crăciun în casele hunedorenilor. Împreună cu ansamblul folcloric profesionist Drăgan Muntean, numeroși artiști au purces într-un turneu în peste 10 localități din județ, vestind astfel nașterea Mântuitorului sub genericul Asta-i casa cea frumoasă. Am găsit pe la cei ce ne-ați poftit. Am umblat din sat în sat, am umblat și am căutat. Fete faine, mândri feciori, cu toții să colindăm și să jucăm până în zori. Și-a strâns o ceată mare, că e zi de sărbătoare. Coborând prin munți și văi, am ajuns și în sat la voi, unde sunt case de colindat, cum Dumnezeu l-a lăsat. Și-am ajuns la o poartă mare, la oameni buni, cu suflet mare! Cele mai frumoase colinde și obiceiuri de Crăciun prind viață datorită artiștilor din cadrul ansamblului folcloric profesionist Drăgan Muntean, membrii ai Centrului de Cultură și Artă al județului Hunedoara. Suntem la jumătatea acestui turneu despre care vă spuneam și vă mulțumesc pentru promovare și pentru faptul că ne-ați sprijinit în acest sens. Suntem la jumătatea, înseamnă că am fost în 5 localități, deci urmează încă 6 localități din județul Hunedoara, conform programului pe care l-am anunțat. Sunt localități unde am mai fost și în anii trecuți, sunt localități unde mergem pentru prima oară. Îmbucurător este faptul că sălile de spectacol sunt pline, că oamenii, publicul vine la acest proiect și rezonează cu noi. Poate că este cel mai mare câștig al nostru faptul că în această perioadă a sărbătorilor, care este o perioadă încărcată emoțional, așa cum știm cu toții, faptul că oamenii vin și se bucură alături de noi, de colindele noastre, de colindele colegilor noștri și permiteți-mi să le mulțumesc tuturor artiștilor care s-au alăturat acestui proiect, colegilor din ansamblul profesionist Drăgan Muntean și nu în ultimul rând Consiliului Județean pentru finanțare și pentru sprijinul mai ales moral. Publicul i-a primit cu multă căldură pe artiști și a colindat alături de ei. Am deosebită plăcere să fiu alături de cetățenii Comunei Hărău, alături de primarul lor minunat și, de ce nu, alături de ansamblul artistii profesionist Drăgan Munteanu, condus de minunatul om Ciprian Roman. Vreau să vă spun că a fost o seară magică. Am văzut toată lumea colindând, emoționată, fiindcă trebuie să ne pregătim și să întâmpinăm așa cum se cuvine marea sărbătoare a noastră, nașterea Mântuitorului Iisus Hristos. Dumnezeu să le dea multă sănătate la toți și dumneavoastră și să ne vedem cu bine și după Sfântul Crăciun și după anul nou, să le întâmpinăm și anul nou cu bine și, pe urmă, să ne urăm să fie un an mai bun. La nivelul Consiliului Județean Hunedoara există acea ofensivă culturală.
prin manifestările pe care le fac cei de la Centrul de Cultură și Artă a județului Hunedoara, arată că ofensiva culturală a noastră continuă. Faptul că acum în prag de Crăciun, în prag de nașterea Mântuitorului Iisus Hristos, colindele prin viață la sate, la orașe, în județul Hunedoara, arată că suntem aproape de oameni. Încă o dată vreau să-l felicit pe Ciprian Roman pentru tot ceea ce face pentru cultura județului Hunedoara. Hei, picior și fete, zice că ne cinstește aici la bun și cu niște lei de lei, să ne luăm 5 de noi pe ei. Dar nici ăștia nu se face oarecum. Ăștia se fac la boia nouă, unimâța ouă. Și acolo niște țărani mociocani cu picioarele împletite, cu coatele velite, pe nicovală că băteau, bani frumoși că tipăreau și la este un bun că-i aduceau. Gazda, ficiorii și fetele se cinstească într-o mulți ani să trăiască! Mulțumim la gazda nostru că ne-a omenit frumos și la anul om veni numai sănătoși de-o fi! Turneul Centrului de Cultură și Artă al județului Hunedoara nu se încheie aici. El va continua până aproape de ajun în următoarele localități. La Leșnic, în data de 19 decembrie, la Sfânt Andrei, în 21 decembrie, la Tâmpa, în 22 decembrie și la Sălașul de Sus, în 23 decembrie.